Bună ziua! Astăzi vă prezint moneda de 20 cenți, Elisabeta II, al doilea portret, emitentă Australia, pe perioada reginei Elisabeta II. Monede de circulație standard între anii 1966-1984, compoziție cupru nichel, greutate 11,31 de grame, diametru 28,52 de milimetri, grosimea 2 mm, formă rotundă, orientarea liniere medalie, sus, sus. Pe avers avem al doilea portret al reginei Elisabeta II, cu chipul la dreapta, purtând tiara fetelor mari Britaniei și Irlandei, înscrisul Elisabeta II Australia și anul monedei. Pe verso este un animal, platipus, cifra 20 și SD, inițialele gravorului acestei părți, Stuart Devlin. Marginea ar trebui să fie zimțată. Această monedă este din anul 1969, produsă într-un număr de 16.520.000 de bucăți. Are o valoare nominală de 1,10 $. Se găsește la vânzare cu prețuri cuprinse între 5 dolari și 136 de dolari. Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă rog să dați like și subscribe. O zi bună!